Bună ziua și bine ne-am regăsit la un nou filmuleț. După cum v-am promis, în luna decembrie am avut acel calendar care în fiecare zi din luna decembrie, începând din 1 decembrie până în 24 decembrie, se deschidea câte o ferestruică și găseam câte o sculă care era dotată această mapă, această trusă de la Vera. Bineînțeles că într-una din zile la una din ferestruicile care le-am deschis am găsit o astfel de șurubelniță. Este o șurubelniță pentru electricieni de 2,5 grosime, foarte bună când se lucrează la lucruri mai finuțe. Și bineînțeles, după cum am văzut la sfârșitul acestei perioade, a fost așa într-o oarecare măsură ca să ne atragă, să ne arate ce lucruri bune și de calitate au cei de la Vera. De multe ori am umblat și am căutat să-mi iau o astfel de sculă, să zic așa, dacă pot numi sculă, care magnetizează sau demagnetizează o șurubelniță. Bineînțeles că de multe ori poate avem nevoie să ne prindă și atunci prin mișcări de dute vino, să spun așa, o magnetiza șurubelnița respectivă și putem scoate un șurub căzut într-un locaș oarecare. Și pe partea din față, după cum vedeți, are o pentru demagnetizare, deci dacă îl plimbăm de vreo 2-3 ori stânga și în dreapta, deci el nu mai prinde. Bun, deci cum am spus, la fiecare ușiță a fost câte o mică sculă. Da, după cum vedeți, aici sunt mai multe. Bineînțeles, la fiecare ușiță a fost și doar așa un vârf. Da? Aici avem mai multe zile, după cum vedeți aici o dată 6, suportul 7 și aceasta este a 8-a. Da? Deci 8 zile a durat pentru trusa asta micuță. Da? Deci este foarte faină. După cum vedem, avem PZ1, PZ2, PH1, PH2, Torx 20, Torx 25. Este faină, ușoară, se poate întrebuința foarte ușor, se poate pune și pe bancul de lucru, da? Și le putem deosebi în funcție de culorile care au. Și acum nu o să mai îl lăiesc prea mult, bineînțeles că a mai fost încă o astfel de sculă, să zic așa, pentru că, da, s-a gândit cei de la Vera că e perioada sărbătorilor de iarnă și poate unii mai beau un Pepsi Cola la sticlă și au nevoie să desfacă sticla. Eu așa am zis, după cum am zis la început, să ne demonstreze ce calitate au. Această cheie dreaptă se poate folosi și ca cheie imbus. După cum vedeți aceste striații, da? Deci ea poate să fie folosită ca cheie dreaptă și în cazuri speciale, dacă o sucim, ea poate să fie folosită și ca, dacă o introducem din partea cealaltă, ca imbus, ca cheie în inelară, în stea, da? Cu aceste colțuri și ne ajută foarte mult să nu ne alunece din poziția respectivă. O să mai vedeți în următoarele filmulețe specificația culorilor, deci unde veți vedea chei fixe inelare tubulare, ei au dau un exemplu, pe mărimea de 10 va fi culoarea asta galbenă la toate, pe 8 va fi acest mov, să zic așa, și ei va respecta și asta este un ajutor foarte mult pentru cei care le folosesc. Bineînțeles că
în fiecare zi tot câte o șurubelniță a urmat în trusa aceasta și a rezultat ceea ce vedeți în fața ochilor dumneavoastră. Cam așa arată. Și aici avem un PZ1 PH1, da? Și aici avem o șurubelniță dreaptă, dar neizolată, tot de 3,5. Bineînțeles, aici este și locașul pentru cheia aceasta fixă, da? Cam așa este poziționată și aici este pentru magnetul respectiv. Aceasta nu are un locaș unde să o fixez și nici asta, deci acestea sunt, să zic așa, un bonus. Bineînțeles, are Sky pe partea aceasta, pe partea din spate, partea de sus, partea de jos. Are posibilitatea de a o acăța într-un cui, da, în atelier sau unde dorim noi. Și mai are o posibilitate, după cum vedeți, a venit cu acest Sky, da, care are partea adezivă. În momentul în care îl dezlipim și vrem să-l, să lipim pe ușa la dulap, undeva la un dulăpior de scule în interior, lipim asta, după care o acățăm frumos și asta va ține toată trusa noastră. Deci cam atât a fost despre micuța trusă din Advent Calendar. Deci un obicei foarte frumos. Deci asta este. Vă mulțumesc foarte frumos pentru vizionare. Spun ca nașterea Domnului Iisus Hristos să vă fie de folos tuturor. Vă doresc un an nou fericit, toate cele bune până pe data viitoare. Vă salut!